dimineața, bună dimineața. Neața bună, neața bună. Mai ales bună dimineața celor care n-au dormit, nu s-au odihnit. Lăsați că aveți weekendul să o faceți. Astăzi este vineri. Cum sunteți? Ne bucurăm de weekend, eu unul cel puțin. Cum sunteți, dragul meu coleg? Eu cel puțin mă bucur de weekend. Cum pentru mine weekendul începe de miercuri, pentru că joi mă gândesc că vine vineri și vineri știind că avem repetiție generală pentru weekend, deja e weekend de marți. Deci, așa este. Astăzi repetiție generală pentru weekend. Nu uitați, cu DJ Vlad Roa undeva după ora 9 o să fie parte și o să ne simțim ca la ca în weekend sau ca la club, ca la discotecă, ca la ce vreți voi. O să ne simțim foarte, foarte bine ca de obicei. Tot astăzi le zicem bună dimineața și copiilor, acum la prima oră, fiindcă știm că sunt foarte ocupați sau cel puțin după ora 8 o să fie ocupați cu școala. Noi suntem ocupați cu voi și ne place. Astăzi plouă, este a treia sau a patra zi de ploaie. În prima zi ne-am bucurat, într-a doua am zis hai mă că e bine că ne crește pateu. A treia gata, vreau să mai văd și o soarele, sincer. Se pare că în weekend vom avea temperaturi de atenție până la 18 grade Celsius. Doamne ajută. Doamne ajută. După care săptămâna viitoare, dacă nu mă înșel că m-am uitat, am zis să fiu pregătit să nu mă mai ia ploaia prin surprindere. Ploaia pe mine o prinde tot timpul fără umbrelă. Deci eu am o umbreluță mică mașină, știi? O de asta, just in case. Exact înainte să vină ploaia, îmi spăl mașina unul la mână și umbreluța aia o las pe undeva. A, deci e predestinat. Da, măi, frate. Și m-am uitat ca să fiu pregătit și săptămâna care vine vor mai fi vreo două zile în care va trebui să avem umbrela sau mașina la noi. Nu contează. Sau o geacă, cine știe acum, o pungă deasupra capului, fiecare cum poate. O pungă în cap, măi, cum era pe vremuri. Deci o să plouă în continuare, dar venind weekendul nici nu mai contează, iar până la ora 10 contează, fiindcă suntem cu voi, Grig și Moga. Împreună pe Radio Impuls și ne vedem și pe canal de 2. Neața bună! Dimineața pe 2! The hits are yours. Your number one for hit music. We are Impuls Radio. Deci astăzi sunt foarte mulți, există foarte multe cluburi de ăștia. Pick me, cum este? Ia-mă take pe mine. Ia-mă cu tine. NND cânta aia, ia-mă. Înțelegi? Dar nu era o melodie pentru extraterestri. Deci asta este, v-am zis, avem foarte multe cluburi de pasionați de viața extraterestră și astăzi este momentul în care cluburile astea au activitate așa la nivel mondial. Se vorbesc, se organizează și încearcă să contacteze extraterestri prin diferite mijloace. Este o zi internațională recunoscută, ziua în care îi contactăm pe extraterestri sau civilizațiile extraterestre. Încercat și noi, dacă eu cred în extraterestri, băi, eu vreau să cred că ar putea să existe, dar sunt un pic în departe și nu cred că pot să mă duc să le cer zahăr. Auzi, mă, dar tu crezi în Area 51? Înțelegi? Da, și nu prea. Adică crezi că e ceva, dar nu crezi că e ce exact se zice, nu? Cred că Nu știu dacă mai contează neapărat acum că n-o să aflăm. Și trebuie să le mai spunem la mulți ani. Trebuie neapărat să le mai spunem la mulți ani. Ok, extraterestrilor, salut, boss. Să trăiți, domnule extraterestri. Dacă ne invadați, noi Radio Impuls suntem de treabă, promit. Așa este. Am stabilit și care va fi primul mesaj pe care îl vor trimite românii către extraterestri. Dăm și mie 120 de lei până mâine și ți-i aduc înapoi. Da? Și astăzi mai avem ziua internațională a somnului. Asta cred că mi se potrivește mult mai mult. Mamă, ce n-aș da să o sărbătoresc începând de acum. Și sunt sigur că mai sunt oameni care mă ascultă care vrea și ei să sărbătorească chiar acum ziua somnului. Dar cred că o sărbătorim seara somnului. Da, ci că este recomandat să dormi după masă. Da. Eu prefer în pat. Eu dorm și lângă masă, nu să dorm undeva. Înțelegi? Și știi cum e vorba aia, mă bag la somn, fiindcă mâine trebuie să mă enervez de vreme. Fiindcă așa se întâmplă, știi? De fiecare dată. Somn ușor în cazul în care sunteți fericiți și la ora asta, nu știu, n-aveți de ce să vă treziți, dar să nu vă impacientați seara când vă băgați la somn și nu vă este somn. Că știi că tu te bagi în pat și zici, băi, nu-mi e somn, nu vă impacientați. Când vă veți trezi, vă va fi somn. Exact. Da? De fiecare dată. Sper că s-au trezit copiii. De fapt, nu sper. Sper că s-au trezit părinții. Și imediat să dăm și mintea copiilor, dar mai avem și multe lucruri de vorbit cu voi. Deci, astăzi, contactați civilizațiile extraterestre, dați un mail la Area 51. După care luați un pui de somn frumos, liniștiți. Și cereți cu, știi, sun la Area 51. Hello, I want to speak with Zimbo, nume de extraterestru. Zimbo, Jimbo.
E.T. Uite, da. Mai bun. Exact, bună dimineața, vreau și eu cu E.T. Așa, între timp sărbătorim astăzi și prin somn, dar nu cât este matinal, da? Bună dimineața, stăm aici. Dimineața. Dimineața pe doi. This is Impulse Radio. Bună, bună dimineața, bună dimineața, ce faceți? Este ora 7 și 16 minute. Vă zicem că, de exemplu, eu am o noutate pentru mine, nu pentru voi. Trebuie să-mi schimb dioptriile la ochelari. Și o să vă uitați să spuneți, dar tu n-ai ochelari. Exact, unde ți-o spun eu asta, care te cunosc? Unde ți-s ochelarii? În rucsac, n-am lentile de contact. Dar să știi că în prima parte a zilei văd foarte bine scrisul, fiindcă sunt mai odihnit. Am observat că ține de cât de odihnit ești. Dar mă înscriu într-o tendință globală mondială. Tu ai ochelari? Porți ochelari de vedere? Nu port ochelari, n-am ochelari, mi-am făcut control chiar acum o săptămână, încă văd bine. Serios? Da, și la distanță și aproape, încă văd. Eu încă... la distanță nu te confund cu nimeni. Momentan cu absolut nimeni și nici pe mine, că mă uit în oglindă, nu mă confund cu nimeni. Dar fii atent că avem o tendință la nivel global. E pe de-o parte este funny, pe de altă parte e ciudat, dubios. Deci, numărul miopiilor. Fiți atenți, crește accelerat. Deci dacă v-a lăsat vederea să știți că sunteți la modă, sunteți în trend, în tendințe, nu e nicio problemă. Sunteți în pas cu ce se întâmplă. Da, aproximativ cică 50% din populația lumii. Asta era bună de cifra dimineții, dar astăzi avem repetiție generală pentru weekend. Deci avem ceva la fel de bun. După ora 9, da? Aproximativ 50% din populația lumii va fi miopă până în 2050, adică nu mai e mult. Adică mai avem 26 de ani să fim jumate miopi? Da, băi, jumătate dintre noi vor fi cu ochelari. Wow. Asta e o tendință și o chestie care crește cumva accelerat în ultima perioadă. Și eu habar n-aveam că există și un impact economic. Pe cuvântul meu, dacă știam că se pierd bani din cauza asta. Se pierd, nu se câștigă? Nu, 411 miliarde de dolari. A fost impactul economic al nostru. Ăștia cu ochelari numai în 2022. De cum se pierd bani? Păi adică, domnule, scade cumva productivitatea, că, mă rog, citește, nu știu. Citește lumea prețul greșit, plătește mai puțin sau... A, ce bine ar fi. Sau știi cum e când te duci la casele la self-pay, acolo, unde plătești, da, tu, da. Acolo îți mai treci un castravete, un borcan de ceva. Mai zboa, că... dacă na, nu vezi bine, nu... mai nu vezi exact ce ai scanat acolo și mai treci, dar alea scumpe, exact, nu alea ieftine, exact, exact. Alea ieftine trec. Da, și din greșeală, când nu scanezi ăla, tu din greșeală mai faci bip și așa fac, da, eu, da, domnule. Sau spui sunetul pe telefon din greșeală și îl dai de pe telefon, am auzit, practic. Deci, da, asta este fun fact-ul de dimineții, nu știu dacă este fan și nu se știe o cauză exactă, dar părerea mea este faptul că stăm tot timpul în ecranele, mă rog, sunt telefon, televizoare, tablete și, evident, telefoane și e lumina aia albastră care zică strică nu știu ce. Da, e vorba aia că dacă mi-am luat ochii dintr-un ecran, să-mi mut în celălalt ecran. Am ieșit, da, pe YouTube, pe telefon, să intru pe tabletă, știi? Da, efectiv, așa fac, adică nu e că... Toată lumea face așa. Nu pot fără ecrane. Deci, dacă simțiți că v-a slăbit un pic așa vederea, eu trebuie să-mi schimb dioptriile. Dioptriile. Nu, să nu aibă ochelarii din mașină, să aibă alte dioptrii, ca să stea acolo, da, miștiți ochelarii. Da, să văd radarul. Nu, să văd acul vitezometrului. Ți-a plăcut, da? Să știți că nu e panică, e normal. 50% din populația lumii până în 2050 va fi miopă. Deci nu mai ochelariști. Ce tare! Îmi stă bine cu ochelari, știi? Industria de ochelari o să fie foarte fericită, sunt sigur. Într-o dimineață o să-mi aduc ochelarii la dimineața pe 2, asta în cazul în care vă și uitați pe canal de 2. Dacă nu, ne auzim la radio și imediat cu copiii, o dăm în mintea copiilor ca de vineri la 0754-222-999, acolo unde ne auzim cu ei, că ne place. Și o să ne auziți și pe noi, evident, neața. Dimineața pe 2. This is În mintea copiilor. Greg și Moga o dau în mintea copiilor. E, nici chiar. O dăm în mintea, da, copiilor. Și astăzi vrem să o dăm în mintea copiilor la un mod în care nu vrem să supărăm părinții, dar vrem să distrăm copiii cât se poate de tare. Poate reușim să distrăm și părinții un pic. Și astăzi, dat fiindcă este vineri și ne facem puțin de cap și mai avem și repetiții generale pentru weekend,
Da? Ne-am gândit să facem un mic joculeț care e distractiv, interesant și poate fi, poate genera niște chestii la care nu se așteaptă nimeni, cred eu. Deci, astăzi, copii, să știți că vă punem la niște chestii super funny. Am vrea să nu se supere părinții pe noi și nici pe voi. Bine, n-au de ce. Păi ar putea să se supere pentru că ei o să se întâlnească cu ceva ce probabil au cunoscut deja în timp și probabil i-a deranjat până acum. Și astăzi avem o provocare pentru voi, copii, care este foarte năzdrăvană. Da, și avem nevoie de creativitatea voastră. Vreau să vă duceți cât de departe puteți voi la nivelul creativității. Și avem așa, la 0754222999, ca de obicei, avem mesaje vocale de la voi, dar astăzi provocarea este: care este cel mai ciudat sau funny, da? Sau interesant, nemai auzit zgomot sau sunet pe care puteți să-l faceți? Da, cel mai ciudat sunet pe care poți să-l scoți pe gură, de preferat. Păi da, ce că de preferat. Da, corect. Acum nu știu, poate vreun copil din mâini să scoată vreun sunet. Cine știe. Deci 0754222999. Dacă ne-am început săptămâna cu ciupi, ciupi, daba, daba. Vrem să o încheiem cu... Am învățat nici până acum versurile. Ceva cu Magico. Magico, mi-dubi, dubi, dubi. Ai văzut, deja 95% ai rezolvat. Dacă ne-am început săptămâna cu ciupi, ciupi, încercăm să o încheiem cu nici nu știm ce. Da. Cu... Exact. Nu știm ce sunete care puteți să scoate. Care este cel mai ciudat sunet pe care poți să-l scoți? Că știi să imiți la perfecție cum face un porcușor, o pisicuță, un cățeluș, sau știi să imiți orice. Tu știi să scoți un sunet ciudat, Grig? Eu pot, de exemplu, să fluier trăgând aer în piept. Cum adică? Și să cânt. Wow. Deci eu nu suflu, eu trag. Da, deci pe lângă faptul că tu fluier trăgând aer în piept, mai cântai și note, Grig, e un talent adevărat. Ei, am încercat și eu acum, m-am chinuit cât am putut. 0754222999. O dăm în mintea copiilor, întrebarea este: care este cel mai ciudățel așa sunet pe care tu poți să îl scoți? O să deschidem și WhatsApp-ul, încep să vină mesajele, aștept să mi se conecteze și internetul puțin. Stau să mă gândesc ce sunet pot eu să scot ciudat. Uite, fii atent, pot să fluier ca și cum șuier. Ia. E un sunet ciudat. Chiar că e ciudat, da. Da, e un sunet pe care eu nu l-am mai auzit. Hai să facem să vedem ei. Să vedem ei ce pot. Bună dimineața. Neața. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Ea din Cluj și sunetul pe care mie mi se pare ciudat și îl pot scoate este... Bun. Deci asta a fost un fel de sirenă de pompieri răgușită. Bună dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls. Cel mai ciudat sunet pe care poți să-l faci este asta. Vai, băi, de mine. Deci cel mai ciudat sunet. Deci mi-a plăcut maxim. Poți să-l mai aud o dată, te rog, din suflet, da? Da, cum să nu. Deci mie mi-a plăcut maxim. Stai să-i mai dau o dată, ia. Bună dimineața, Radio Impuls. Așa, salut, neața. Cel mai ciudat sunet pe care poți să-l faci este asta. Grig, eu propun să spui sunetul ăsta ca ton de apel. Aole, păi să-l și salvez. O să salvez mesajul. Bună dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls. Mă numesc Rebecca din București, am 9 ani. Mulți înainte. Și cel mai amuzant sunet pe care îl pot face este... La Radio Impuls, până la cafeluță și pupici cu stilpici. Vai, de mulțumim, bine. Mulțumim. Eu nu credeam că puteți să scoateți asemenea sunete, Dumnezeule. Bună dimineața iarăși, hai. Bună, Radio Impuls, sunt Anastasia din Timișoara și mi-ai spus că cel mai ciudat sunet care l-am scos este că fac ca o oaie. Dacă vreți și în acum fac papara de impuls, pupici cu vinerici, o oaie care țipă, dacă mulțumim mult de tot, bună dimineața. Neața. Dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls, și sunt Diana din Greva. Și o să fac acel sunet. Pupici cu stipici și spre la cafeluță. Să-l pe Tarzan, pe tatăl tău. Da, deci avem așa. Dimineața asta, provocarea pentru voi este: cel mai ciudat sunet pe care poți să îl scoți, da? Nața bună! Am deja vreo două tonuri de apel. Bună dimineața, Radio Impuls. Salut. Eu sunt David din Târgu Mureș. Și cel mai ciudat sunet pe care pot să-l scot din gura mea
este țipătul meu puternic. Ia să vedem. Care este ăsta? Pe, wow. Pe toți colegii mei confund că de parcă aș fluiera. Hai să mai fac o dată sunetul ăla, este? Wow, leu, cât de tare e! Mergem mai departe. Acesta a fost copilul lui Tarzan, dacă mai devreme l-am avut pe Tarzan. Bună dimineața! Bună, sunt Sabrina din Brașov. Ia! Și eu fac ca o pisică. Foarte tare. Adu pliculețul de mâncare repede, Grig. Umedă sau uscată? Nu, umedă, e umedă, că dacă umedă. E pliculeț, este umedă. Bună dimineața! Salut, Radio Impuls! Eu sunt Denis din Cluj și am 8 ani. Ia. Și sunetul fanii pe care îl pot scoate eu pe gură este acesta. Paradio Impuls! Wow. Așa face ceva. Cățelul meu când e năcăjit. Când e năcăjit. Când e năcăjit. Mamă, ce frumos a scârțit. Da, părea foarte că... tare. Vezi că este al doilea copil care scoate sunetul ăsta foarte, foarte ascuțit. Eu nu știam că pot să scoată așa ceva copii. Și ușa mea de acasă scoate sunetul ăla. Wow. Nu e unsă. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Andreea din Constanța. Și cel mai amuzant sunet pe care pot să-l fac eu vreau e să o imit pe mama când mă strigă nervoasă. Andreea! Ok, se pune și mami, nu se supără. Bună dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls. Salut. Sunt în Târgu Mureș și ceva ce sunet care pot să fac este wow, da, e ciudat. Da, asta ce-a fost, broască sau sau putea să fie orice. Neața, ia. Bună dimineața, Radio Impuls. Ce voce frumoasă. Eu sunt Serena din Bistrița. Așa. Și sunetul meu cel mai ciudat este așa. Tipiți, tipiți, spor la cafeluță. Mie mi-a plăcut, foarte bun. Cât foarte de dulce bun. Este. 0754222999. Facem următorul joc. Întrebarea pentru voi și provocarea este: care e cel mai ciudat, o dăm în mintea copiilor, evident am dat-o, sunet pe care poți să îl faci? Ciudat, funny și așa mai departe. Neața. Dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Vlad din București. Da. Și eu pot să scot cel mai ciudat sunet. Mulțumim. La cafeluță. Mulțumim. Ciudat cu siguranță. Emma la un moment dat putea să vorbească doar așa. Alo, ce faci? Nu știu, îi vibrau cumva corzile vocale. Măi, și putea să vorbească în continuu așa. Dar uite, n-am mai făcut-o de mult. Apropo de sunete ciudate. Și ziceam, Emma, termină, că după aia când o să crești mare o să fie o fetiță cu voce groasă ca tati. Și ce are? Evident, bună dimineața. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Carina din București. Și sunetul meu ce ciudat este ăsta. Cu papa, Radio Impuls, păr la cafeluță. Stai că mai e cineva cu ea. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Patrick din București. Frățior, pardon. În 6 ani. Da. Și sunetul ciudat este umă. Se pune. Mai cu și umă. Păi de aia sunt frățior și surioare. 0754222999. Asta este provocarea pentru voi, dragi copii. Care este cel mai ciudat sunet pe care poți să-l scoți? Ne întoarcem la sunetele voastre, că avem foarte multe mesaje de la voi. Ne distrăm în dimineața asta, că e vineri și nu se supără nimeni. Dar revenim. Dimineața Bătoi. În mintea copiilor. Greg și Moga o dau în mintea copiilor. E, nici chiar. Ba, chiar așa, bună dimineața, o dăm în mintea copiilor. Și astăzi avem o provocare ca de vineri. Fiindcă nu uitați, după ora 9 facem repetiția generală pentru weekend. Ne facem de cap cu DJ Vlatroa. Dar până atunci voi sunteți DJ-i și mixați. Vă place cele mai ciudate și dubioase și funny sunete pe care puteți să le scoateți pe guriță. Da? Deci, hai să începem, să nu mai lungim. Zicem, bună dimineața. Deci cum e? Dimineața, așa. Mă numesc Emma și eu pot să scot un sunet. Hai de capul meu. Gata, m-am trezit. Sunt foarte, foarte multe sunete, foarte multe țipete de extraterestri. Da, încercăm sigur să contactăm. Sigur nu sunteți extraterestri, da.
Mai ales că astăzi așa este. Astăzi este ziua internațională în care încercăm să contactăm extraterestri cu sunetul ăla. Sunt sigur că cel puțin un extraterestru la 5 ani lumină ne-a auzit. Bună dimineața! Dacă răspunde. Dimineața, Galin, sunt Filinca din Bacău, așa. Am 5 ani și? Și când cel mai ciudat zgomot care l-am auzit de la mine făcut e găitul. Papa Galin, e cine? Bă, la papeluță. Păi deja vocea ta este un sunet extraordinar de funny și de dulce. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio Impuls. Sunt Eric din București. Mm-hmm. Și sunetul meu foarte ciudat. Este, am 5 ani și este și... Da, mă, așa, cu genul ăsta de chestie vorbea Emma la un moment dat. Dar eu nu pot să reproduc culmea, nu reușesc. Probabil trebuie să am 5, 6, 7 ani. Bună dimineața! Dimineața, Radu, un impuls în Iani și pot să fac așa. Cel mai ciudat sunet pe care poate să-l scoată Ianis, l-ați auzit mai devreme. Bună dimineața, Radu, impuls în Catalea din Bistrița și eu fac cel mai ciudat sunet așa. Mamă, deci dacă nu m-am trezit nici o cafea în dimineața asta, n-am putut să mă trezească, mă trezesc sunetele astea, jur. Deci după cum se vede, părinții nu se supără. Cel mai ciudat sunet pe care poți să-l scoți sau funny. Bună dimineața, ia. Bună dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Alma din București. Și astăzi o să reproduc sunetul în mâchine. Bă, cât de bine. Hai, bă, cât de bine. Dar câtă pasiune pun în... Dacă... Foarte tare, da. Neața. La dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Ania din Cluj. Și cel mai ciudat sunet pe care îl pot scoate este acesta. Papa, Radio Impuls, pupici cu sclipici și spor la cafeluță. Pompariu că era cu tati în mașină. Că mami ar fi zis, să vezi, ai grijă, fă-și tu, sunet mai frumos, fă-și tu ca o pisicuță, da? Nu, să nu faci, da, cum nu faci cu tati, sunete, da? Nu scoate sunete de alea cum scoți tu când ești cu tati. Sau cum scoate tati. Sau cum scoate tati. Neața. Dimineața, Radio Impuls. Eu sunt Fana din București. Cel mai sunat sunet care poți să-l scoți. Așa. Este asta. Bună dimineața! Mai respire, e ok! Tu Cristi de București. Este frățiorul. Am 7 ani. Și așa? Sunetele care pot să... Ciudate care pot să imit e așa. Pupi și zbala cafeluță. Mulțumim mult de tot! Bravo, bravo! Mie îmi plac. Da? Da, mie îmi plac. Vreau să mai vedem. Și dacă să mai și auzim și dacă părinții sunt de acord, este perfect. Bună dimineața! Bună dimineața, Radio! Salut! Neața. Eu sunt Denis din Chiul și sunetul meu este chi-chi-chi-chi veveriță. Ah, stai mai ghe-ghe-ghe-ghe. Chi-chi-chi-chi veveriță. Ne-ați explicat ce e. Neața, Radio Impuls. Eu sunt Inia din Constanța. Am 9 ani și sunt clasa a doua. Da. Și cel mai ciudat sunet pe care îl pot să-l fac și amuzant este ăsta. Eu îi spun Donald Duck. Papara de impuls, pupici cu clipici, spor la cafeluță. Mulțumim frumos, să știi că ți-a ieșit. Și mă miră că copiii din generația asta mai știu de Donald Duck. Asta e foarte tare, Neață. Bună dimineața, Radio Impuls. Bună, eu bună. Sunt Alexandra și cel mai ciudat nume sunet pe care pot să-l scot este... Așa. Papara de impuls, spor deci la cafeluță. Avem un cățeluș pe care îl cheamă Alexandra. Bună dimineața, Radio Impuls. Sunt Cristina din Bacău. Așa. Și cel mai ciudat sunet care pot să scot este... E o notă frumoasă, ai cântat pe notă acolo. Nu știu, poți să te apuci de operă. Hai să dacă mai luăm repede un mesaj. Mergem și în puțină, o mică pauză bine meritată, dar ne întoarcem cu Nadina Zisu cu știrile. Atenție mare, poate o punem și pe ea să scoată un sunet ciudat. Vedem dacă ne iese. Dar repede, două mesaje de la voi. Bună dimineața. Dimineața, Radio Impuls. Bună. Eu sunt Eduard din Brașov. Și așa, cel mai ciudat sunet pe care l-am scos eu pe guriță vreodată a fost ăsta.
Mai simplu și la obiect. Știi cum a sunat? Știi când ștergi geamul și la un moment dat îți scârție cârpa pe geam? Sau creta pe tablă. Sau creta pe tablă, exact. Neața! Bună dimineața, Radio Impuls. Da. Sunt Albert din Brașov, am 12 ani și cel mai ciudat sunet făcut de mine este unul de barbar. Ne-am speriat, fugim repede în publicitate că ne e frică. Dar ne întoarcem cu Nadira Zisu curajoasă și cu știrile. Rămâneți în Dimineața pe 2 cu Grig și Moga. Dimineața pe 2. This is Impuls Radio.